Ei, ia spune, draga mea, te căsătorești cu mine? Da, câți ani aveți? 80 de milioane de euro. Doamnă profesoară, cum se descurcă Ionica la școală? Doamnă, oi, vaci aveți? Nu avem. Atunci ar fi bine să vă cumpărați. Auzi, iubire, ce ți-a plăcut prima dată la mine? Păi, iubirea mea, ce făceai tu cu limba, nu făcea Zorro cu sabia. Vai, domnul meu, cum ați reușit să-i faceți față ursului? Oh, draga mea, dar trăiesc cu soția în casă de 20 de ani. Credeți că mă face pe mine un urs? Iubirea mea, am rate la bancă, datorii pe la prieteni, abonamente neplătite, vrei să le împărți cu mine? Ce romantic, sunt pe 30 de ani ratele? Da. Atunci sigur că vreau. Ia zi, dragă, cum a fost? Ce să mai zic, mă, Ioane, bine că nu trăiești din asta, că mureai de foame. Mama, tata, de ce e chel? Pentru că e deștept, dragul meu. Păi și tu de ce ai așa mult păr în cap? Taci și mănâncă. Doamnă, v-a căzut geamantanul în cap. Ați pățit ceva? Nu, domnule, că era gol. Ok, dar în geamantan ce era? Draga mea, dacă te sărut, o să-ți treacă măseaua imediat. Auzi, băiete, sărutul tău rezolvă și problema cu hemoroizii? Salut, frumosule, te dai la prima? Draga mea, eu m-aș da la toate, dar e nevastă mea în spate. Foarte amuzant, chiar foarte. Și ea spune, mi-ai iubit-o mult? Normal, dormeam la altele ca să aibă ea loc în pat. Și cu asta am spus ce fel de persoană sunt. Cât vă bag, doamnă? Toată, dragul meu, toată. Nu lăsa nimic afară. Benzina, doamnă, de cât să vă bag? Dragă, de când ești singură? De vreo 10 ani, dragul meu. Păi, și nu ți-a fost greu singură atâția ani? Nu, că am fost la pușcărie. Auzi, iubire, vroiam să gătesc niște ouă. Cum le vrei? Păi, iubirea mea, eu le vreau mângâiate. Auzi, dragule, să zicem că într-o zi vin hoții și ne răpesc pe mine și pe mama. De cine ți-ar fi mai mult milă? Păi, de hoți. Auzi, dragule, să zicem că într-o zi vin hoții și mă răpesc pe mine și pe mama. De cine ți-ar fi mai mult milă? Păi, de hoți. Auzi, frumoasă, tu te dai jos? Da. Cu ce? Că miroase tare frumos. Băi, Vasile, dar ce ești așa de fericit? Păi, mă, Ioane, cum să zic? Am fost ieri la vecina să-i prăjesc niște slănină și din greșeală am ars-o. Înțelegi ce vreau să zic? Hai, mamaie, sărută Sfânta Scriptură. Nu, Hai, mamaie, pupă Biblia. nu vreau, părinte, lasă-mă în pace. Nu vrei, a? Fata, zi-mi cum a fost aseară. Ei bine, sunt foarte supărată. De ce? Ce s-a întâmplat? I-am zis că vreau să încerc ușa din spate. Și? Mi-a zis că o să bage doar capul și a intrat tot. Auzi, Bade, tu când te scarpini în cap, nu-ți dai pălăria jos? Da, tu, domniță, când te scarpi la fofoloancă, îți dai chiloții jos? Dragilor, dacă o femeie vă zice că o mănâncă și voi o scărpinați pe spate, serios acum, mai bine deschideți televizorul și uitați-vă la desene. Știi cum se numește o femeie care stă cu tine până se termină banii? Stăpână. Stăpână. Bună ziua, dragii mei! Am terminat de construit WC-ul. Hai să vedeți ce frumos este. Știi cum se numește o femeie care stă cu tine până se termină banii? Stăpână. Stăpână. Hai, bărbate, ține-te bine! Aoleu! Doamne, te rog, eu mai lasă-mă să trăiesc! Ce faci? De ce te împingi așa? Ori vrei să mă babardești? Vai, nu, dragă mea. Atunci dă-te la o parte, poate vrea altcineva. Am fost la ginecolog și mi-a spus că timp de o lună nu putem face nimic. Păi, ieri ai fost la dentist, el ce-a zis? Am fost la ginecolog și mi-a spus că timp de o lună nu putem face nimic. Păi, ieri ai fost la dentist, el ce-a zis? Am fost la ginecolog și mi-a spus că timp de o lună nu putem face nimic. Păi ieri ai fost la dentist, el ce-a zis? Relația cu o femeie e ca o partidă de șah. Nu face ca nebunul în fața reginei, că rămâi cu calul în mână. Ia zi-mi, fată, cum ți-ai dat seama că Mircea e cioban? Păi, fată, aseară când m-am pus capră, el a început să mă tundă. Dar ce faci, mamaie, pe autostradă? Uite, mă grăbesc să ajung la biserică, copile! Ești prea mic, mă. Ce să fac eu cu tine? Nebuno, lemnul verde arde mai greu, dar ține soba caldă toată noaptea, dacă înțelegi ce vreau să spun. Ești prea mic, mă. Ce să fac eu cu tine? Nebuno, lemnul verde arde mai greu, dar ține soba caldă toată noaptea, dacă înțelegi ce vreau să spun. Ieri am rămas singură acasă cu soțul meu și am vrut să ne babardim. Și ce s-a întâmplat, fată mea? Păi a intrat soacră mea peste noi. Al dracui soacră mai ai. Numai să mă babardești vrei, dar să știi că la mine mai contează și atenția. Atenție! Atenție! Diseară te babardez din nou.
Iubire, hai în dormitor și pedepsește-mă că am fost obraznică. Vai, draga mea, dar nu ai greșit cu nimic, de ce să te pedepsesc? Mai are măta ca tine pe acasă? Iubire, hai în dormitor și pedepsește-mă că am fost obraznică. Iubirea mea, dar nu ai greșit cu nimic, de ce să te pedepsesc? Mai are măta ca tine pe acasă?